Bună, bine v-am găsit la un episod din Mutant Genetic Gladiator. Astăzi vom încerca să facem un mutant platină. Sperăm că o să fie bun. Și în același timp o să facem și level up. Să facem up. O să încercăm să facem platină mai repede posibil. Și na, dacă vă place acest joc și vreți să mai filmez, dați-mi un like și un coment la acest filmez. Și mie îmi place acest joc, dacă vă place, puteți să jucați. Nu vă obligă nimeni să nu jucați sau să jucați. Mie îmi place. Și da, o să facem platină imediat, adică nu o să dureze prea mult. Și nu durează prea mult ca să facem. O să dureze puțin. Când mai am pachetul de făcut level 30 pentru a putea să-i pun cea de platină. Uite, am făcut level și în scurt timp voi face level și 30 și la mutant. În scurt timp. Și să vă abonați la canal, să nu uitați și să dați și like. Eu v-am zăpățit cu asta. Un prieten mi-a spus să filmez acest joc. Eu aveam de gând, dar nu acum, să filmez, dar el m-a încurajat și mi-a spus să filmez și am făcut-o. Și merge chiar foarte bine. Am rezolvat și lagul de pe Minecraft din episodul trecut. Nu mai am lagul acela mare. Pentru că s-a încărcat mapa și de aia nu v-am spus. Până se încarcă mapa avem lag. Dar nu mai am. Nu merge chiar foarte bine. Și acest joc o să filmez normal. În scurt timp o să fac platină din nou.
puțin, un level la el de făcut și putem să-l facem cu platină. Din nou, nu că nu l-aș mai avea o dată, dar de data asta vreau să-i fac alt status, știți? Acolo jos o să vă arăt imediat cum se face statusul la mutant, să vă arăt imediat și o să înțelegeți. Da. Sperăm că să fie bine. Nu am spus că trebuie să lăsăm joc și dacă mă voi să continui seria de Minecraft sau de Play Royale wow, platină. Puțin. Chiar foarte puțin. Nu pune să aștept puțin, rău puțin. Pune să face afacerile critic. Să dăm și noi la ruletă. Nu că am avea multe jetoane. Da, să vedem ce ne pică. Asta ne pică jet. Nu m-a prostit, ne pică. Nu mai prostit. Prostit. Wow, platina. Haide. Este, nu. Asta așteptam să-l mai fac o dată și haideți să mai facem mai multe lucruri. Wow. O zonă de lux de lună. Un reactor. Un silver. 10 dioptri. Faceți mai 10 lucruri. Să nu zică omul că nu am făcut știți. Așa. Mai facem și niște lucruri și cred că o să începem niște. Fight. Cum am spus în episoadele anterioare, YouTube numai la capătul de 15 minute. Da. Poate să ne...
Haide. I-am omorât pe toți. Dintr-o lovitură, dintr-un damage pe toți. Aici voi încheia episodul. Eu sunt Marius și vă salut pe toți. Pa, pa!